3 pași pentru a folosi bridge-ul corect. Atunci când vrem să efectuăm un bărberit sau un contur, este foarte important ca să ținem cont de acești 3 pași. O scurtă introducere: dacă ți-a plăcut tot ceea ce am făcut până acum sau dacă îți place în continuare tot ceea ce fac, nu uita să te abonezi aici la canalul meu, m-ar ajuta foarte mult. Nu uita de clopoțel. Atunci când apeși pe clopoțel, de fiecare dată când voi încărca un nou videoclip, vei primi o notificare. În așa fel nu vei rata niciun videoclip de pe canalul meu, care este plin cu foarte multă informație. Haideți să trecem la treabă. Primul pas este cum ținem bridge-ul. Poți să-l ții în această poziție de cele mai multe ori. În această poziție este mult mai confortabil și în siguranță, dar mulți frizeri îl mai țin și în această poziție, ceea ce le permite la fel mult confort și siguranță. Ambele variante sunt corecte. Recomandarea mea, indiferent cum te simți confortabil, așa să-l folosești. Pasul numărul 2, întinderea pielii. Întinderea pielii este extrem de importantă, deoarece aceasta permite lamei să alunece pe față, în acest fel. Pasul numărul 3, cum înclinați lama. Imaginați-vă că întind pielea, pasul numărul 2, iar apoi țin lama drept așa și mă apuc să bărberesc. Nu fac altceva decât să irit foarte tare sau am ocazia să tai pielea clientului, ceea ce este total greșit. Așadar, vrei să te asiguri că înclini lama la 30 de grade, întinzi pielea prima dată, înclini lama la 30 de grade, tragi în sus, iar apoi începi să bărberești. Aceasta este varianta cea mai bună și cea mai corectă din orice punct de vedere. Pasul numărul 3 se leagă cu pasul numărul 2 și pasul numărul 1. Hai să facem o scurtă recapitulare. Fără acești 3 pași nu putem să avem un bărberit sau orice altceva, se leagă între ei. Primul pas a fost să ținem bridge-ul într-o poziție cât mai confortabilă și în siguranță. Apoi, după ce am găsit poziția cea mai bună, este pasul numărul 2 cu pasul numărul 3 se leagă între ei, în așa fel încât întindem pielea și înclinăm bridge-ul la 30 de grade și începem să bărberim. Urmărim totodată creșterea firelor de păr, primul bărberit, iar ulterior facem în cealaltă direcție. Aceștia 3 pași sunt foarte importanti atunci când efectuăm un bărberit, un contur sau orice altceva dorim să facem cu bridge-ul. Acesta a fost videoclipul de astăzi. Până data viitoare!